Numele este Patrick și acum astăzi jucăm Clash of Clans. Avem o bază, nimic. O să vă ceva aici și aici, joi de clan și pe pui. Hai să vedem că găsim. Nu. Hai să mai dăm o dată. Nu găsim. Avem nimic aici. Dar nu te du, mami, dacă n-ai. Chiftea, da. Tot chiftea. Scuzați-mă, m-a strigat mama, dar nu o să vorbesc prea mult în acesta. Adică, cred că o să fac mai lung acest episod. În cealaltă episod, însă de fapt, gândesc că o să-l fac destul de scurt. De asta îl fac destul de lung. Stați că nu după Clash of Clans și cei de 5 o să fac eu în fiecare zi. Clash of Clans nu în fiecare zi, dar o să fac și Clash of Clans. Amir ăsta, bă, îl văd de jucător. Trei diamante frumosal. Ne mai vreau să cred că la. Pikachu, tra la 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 la. Voi bine de un livru din la de aici, da? Live, ok. Asta live, vai clan, join. Lumea setting sură dată asta, unul de atac și unul de ăla. Asta să dă și ceva că. Așa nu rog să ne cineva ceva. Eu numai 4 minute, numai mult. N-a fost ceva foarte bun. Cu fotul și nu știu, dar ca așa. Nu-i problemă. O să facem mâine, o să facem un live de 2 ore sau de o oră cu
cu Clash of Clans. Clash of Clans, un joc cu curse și... nu știu ce, Clash of Clans, un joc cu curse și... O să vedeți pe ce să mai joc. O să vă și eu. O să mă joc. O să văd eu. Dar cam atât cu acest episod. Lume, să nu uitați din nou să vă abonați, vă zic și în alt episod, că am destul de abonat, dar sper să am. Pa, pa, lume! Pa, pa!